de barbu de la vrance. Se scutură din salcâm o ploaie de mirezme. Bunicul stă pe prispă, se gândește. La ce se gândește? La nimic. Numără florile care cad. Se uită în fundul grădinii, se scarpină în cap, iar numără florile scuturate de adiere. Pletele lui albe și grețe parcă sunt niște ciorchini de flori albe. Sprâncenele, mustățile, barba, peste toate au nins ani mulți și grei. Numai ochii bunicului au rămas ca odinioară, blânzi și mângâietori. Cine trânti poarta? Credeam că s-a umflat vântul. O, bată-vă norocul, cocoșei moșului! Un băietan și o fetiță, roșii și bucălai, sărutară mâinile lui tata moșu. Tată moșule, zise fetița, de ce zboară păsările? Fiindcă au aripi, răspunse bătrânul sorbind-o din ochi. Păi rațele n-au aripi, de ce nu zboară? Zboară, zise bătrânul, dar pe jos. Bătrânul cuprinse într-o mână pe fată și în cealaltă pe băiat. O, voinicii moșului! Și zâmbi pe sub mustăți și îi privi cu atâta dragoste că ochii lui erau numai lumină și binecuvântare. Tată moșule, da, cocorii unde se duc, când se duc? În țara cocorilor. În țara cocorilor? Da. Dar rândunelele unde se duc, când se duc? În țara rândunelelor. În țara rândunelelor? Da. Tată moșule, aș vrea să-mi crească și mie aripi și să zbor sus de tot până slava cerului, zise băiatul netezindu-i barba. Dacă ți-o crește ție aripi, zise fata, mie să-mi prinzi o presură și un sticlete. Da, păi ce fel și mie? Fata se întristă. Bătrânul o mângâie și zise băiatului. Bine, să prinzi și pentru tine, să prinzi și pentru ea. Ție două și mie două, nu-i așa, tate moșule? Firește, ție două, lui două și mie una. Vrei și tu, tată moșule? Întrebă băiatul cu mândrie. Cum de nu? Mie un scatiu. Ce fericiți sunt! Băiatul încălecă pe un genunchi și fata pe altul. Bunicul îi joacă, copiii bat în palme. Bunicul le cântă. Măi casace căzăcele, ce caz noaptea prin argele? O femeie uscățivă intră pe poartă cu două doniți de apă. Copiii tăcură din râs și bunicul din cântec. E muma lor și fata lui. Cum îi văzu începu? Ii, tată și dumneata, iar îi răzgâi, o să ți se suie în cap. Bunicul ridică mână în sus, aducând deștele ca un preot care binecuvântează și zise prelung. Lăsați pe copii să vie la mine. Bine, tată, bine, da știi? O, bată-i focul de copii. Femeia intră în casă. Să-i bată norocul și sănătatea, șopti moșul ca și cum ar fi mustrat pe cineva. Și sărută în creștetul capului și pe unul și pe altul. Și iar începu râsul și jocul și cântecul. Se osteni bunicul, stătu din joc. Copiii începură să-l mângâie. Din vorbă în vorbă, copiii se făcură stăpâni pe obrajii bunicului. Partea asta e a mea și partea asta e a mea. Mustața asta este a mea și asta e a mea. La barbă se încurcară. Bunicul îi împăcă zicându-le, pe din două. Și copiii o și despicară cam repede că bătrânul strânse din ochi. Jumătate mie și jumătate ție.
și după ce o împărțiră frățește, începu lauda. Băiatul: mustața mea e mai lungă. Fata: ba, a mea e mai lungă. Și băiatul întinse de o mustață și fata de alta, ba lui, ba ei, să fie mai lungă. Pe bunicul trecură lacrimile, dar tăcu și împăcă zicându-le: amândouă sunt deopotrivă. Și a mea și a ei, și a mea și a lui. La obraj cearta se aprinse și mai tare. Partea mea e mai frumoasă. Ba a mea că e mai albă. Bunicul zâmbi. Ba a mea că e mai caldă. Ba a mea că e mai dulce. Ba a mea că nu e ca a ta. Ba a mea că are un ochi și mai verde. Bunicul abia se ținea de râs. Ba a mea, ba a mea! Și băiatul, înfuriindu-se, trase o palmă în partea fetei. Fata țipă, sări de pe genunchii bătrânului, se repezi și trase o palmă în partea băiatului. Băiatul, cu lacrimile în ochi, sărută partea lui și fata, suspinând, pe a ei. Mama lor ieși pe ușă și întrebă răstit: ce-i asta vierne adormiți? Obrajii bunicului erau roșii și calzi și, surâzând fericit, răspunse fiesei: lăsați pe copii să vină la mine!